Salutare băieți și fete, uite la alt episod la Roblox. Azi o să jucăm Order of vs Sheriff. Hai că intrăm în joc. Nu știți, eu joc de mult. Deci vă rog, da, apăsați pe clopoțel, dați subscribe și dați like. E mereu gratis, vă mulțumesc. Jucăm 2 contra 2, hai. Să începe rânda. Pe rânda, merg sus. Ui, m-a omorât. 1 contra 1. 1v1. Hai să vedem cine câștigă. Trebuie să câștigăm noi de 5 ori dacă vrem. Yes, am câștigat. Bă, dar chiar nu sunt bun sau ce? Oricum nu știu jocul ăsta. De-aia am jocul ăsta. Pe bune? Nu cred. M-a omorât. Hai să mai facem. Numai el face treaba pentru mine. Am pierdut. Poate să dau și o kill? Poate? Nu m-am apucat să-mi pușc. Ce pro? Ce nu? Uitați la vă mulțumesc pentru 11 sau 11 subscriber. Vreau să facem 15 subscribers. Vă rog frumos. După aia ca să facem 20. Hai să facem 20 de subscribers, ce ziceți? Vă mulțumesc. Bine. Hai că începe iar rândă. Dat un pic de pauză. Hai. Iar m-a omorât. Deci chiar nu sunt bun. Ce s-a întâmplat? Că eu eram pro mereu la jocul ăsta. Ce s-a întâmplat, Doamne? Nu înțeleg, dar hai. Cred că ne-a omorât iar. Ne-a omorât. Pe bune? Hai că cred că asta e timpul meu. Ca să-i dau și eu lui cineva. Yes! Ce bine am dat. Haide, jucătorul. Haide, un prieten. Haide, meu, haide, prieten. Haide, playerul. Haide, mă. Câștigă 1 contra 1 ăsta. Da! Bine, mă. Hai. Poate iar dau. Așa. M-a omorât din prima, ca what? Hai, am încredere în el. Am încredere în el. Nu. Yes! Ce buni suntem. 2-3. Facem 3-3. Yes! 3-3. Hai. Început altă rândă. Să vedem. Hai. M-a omorât din prima. Iar. Pe bune. Haide. Nu, i-am dat. Ne-a omorât. Ce ne facem? Că e 4-3 pentru el. Am o idee. Poate câștigăm. Cum? Stai, dar să găsim. Hai. Omor. Yes! 4-4. Să mai câștigăm o dată și gata. Hai. Ce bine am dat. Hai. Bine de loc. Haide. Am omorât. Să nu moară. Am murit deja. Să câștigăm o kill. Yes, am câștigat! Pa, băieți și fete, ne vedem în episodul următor. Pa! Adios! Ne vedem în episodul celălalt.